Nu mai fac mâncare, că ai văzut că nu se mănâncă, ai văzut. Mai e o porție astăzi, mai diseară, mai e ciorbă, mai este spanac, tașule. Hai că la prânz mâncăm mămăliguță, brânză, dacă vrei ciorbă să mănânci o porție de ciorbă. Dar e păcat de ele să... La comane, dacă vezi că e livrează atât, te scoți pleci. Ba, bineînțeles și eu să Să le tai. Gata. Și așa am făcut și în partea asta largă, la local, s-a zis, ce, m-am ridicat. Nu murea copiii de foame acasă. Și a mers când se stau la oameni pe acolo. Da. O bucată ca să mâncăm asta și place. Da? O bucățică mică să mâncăm în ștară. Că nu merită să tai de acolo. Nu, odată. N-ajunge. Eu nu mai mănânc decât eu. Nu trebuie la mine crema. Vedem așa, am cămită, gata. Hai, te rog, Dumnezeu să ierte. Hai, face. Dacă ai fi undeva să le vezi cum face tenținul, să zic. Mă, porcule, ce ești? Nu trebuie de așa. Nu mă cheamă, că mă pune să zică, nu mă duc. Adică că m-am dus la pic. Dacă nu sunt eu pe care vreau. Am ce trebuie. Cum să ne placă, mai rău ca nu libara cu baba soțul meu. Dați pălăria. Asta nu seamănă cu ea, nici la unde e aia, Luca. Așa, păi, iată așa, ne? Te mai am și puținic. Telefonul! Cine e? Da. Hai să treci. Nu o fac cu ouă mai târziu, trebuie să facă doamna mămăligă. Ha? Păi n-am avut timp să-ți mai spun ție, pentru că vreau să te rog să întreb tu. Dar, cum îi zice, a venit Radu cu palavrele lui. Eu ies când ștergeam asta, cum îi cheamă, ușa la genă, vine și ea de sus, venea supărat, că n-ar fi nimic cu așa să faci, zic asta, dacă să spun mai niște soluție în asta, să ștergi ușile astea, unde e repede să curtă.
să spune că n-are nimic, nici așa, nici așa, dar am văzut-o când era la lift să plângea și mi-am dat seama că e ceva pe nasol. Și am venit în casă și mi-am și spus lui doamna mea, zice, bă, zice, când am băut săracul, zice, trebuia să... Așa e. Da. Aha. Da. Da, da. Da. Da.